Biblia arată cumva o dicotomie, o aparentă contrazicere. Sunt acești învățători falși care vin și dau libertate la păcat. Bă, faceți ce vrei. Faceți ce vrei. Nu scrie până la urmă Apostolul Pavel că se poate să mulțească harul? Și oamenii ajung așa de afon biblic vorbind, încât ei nici nu dau seama că Apostolul Pavel spune că să nu păcătuim să mulțească harul. Da, scrie, frate, scrie, într-adevăr, da? Ăștia sunt o categorie de învățători falși. În același timp, Biblia arată că sunt cei care vin cu bazme și cu tot felul de învățături închipuite și ne spune Apostolul că ei vin și fac inversul. Ce fac? Ei vin și interzic tot. Da? Un legalism din ăsta. Interesant este că și ăia, până la urmă, ei nu trăiesc ceea ce predic. Da? Ca și... Deci nu trăiesc. Ei vin și zic, tu nu poți face aia, tu nu poți face aia, tu nu poți face aia, tu nu poți face aia. Ei le fac pe toate. Da? Ei le fac pe toate. Când sunt prinși, schimbă teologia. Har, fraților, har. Trebuie har, trebuie iertare. Pentru mine e foarte fantastic cum în biserici, de exemplu, unde se predică că se poate pierde mântuirea, nimeni nu și-o pierde. Păstori care-s prinși în curvie, care-s prinși cu furtul, care-s prinși beți, care-s prinși cu femei, care-s prinși cu bărbați. Și teologia aplicată nu îi au căzut de la credință să-i izgonim afară. Teologia ai har, iertare, perseverență. Da? Ironic, nu? De ce? Pentru că nu există o temelie a învățăturii sănătoase. Nu știu ce înseamnă harul, nu știu ce înseamnă disciplina, nu știu ce înseamnă Evanghelia.